Joi sunt Limbest, iar astăzi vom face cum să înfrumusețați un slime vizual plăcută. Deci, prima dată vom avea nevoie de un parfum. Se sparg, mi frică. Un slime și de paiete. Eu am cu TikTok sau note muzicale și niște paiete mov, sunt cule. Ce mi-e plac. Ok, prima dată trebuie să luăm slime-ul. Acum, după ce să punem puțin vinetul și să întindeți puțin slime-ul și să îi găuriți. Acum vom muta slime-ul, se simte mai bine slime-ul. Ce e bine pentru slime? Că nu se strică slime-ul. Dar că dacă nu te joci prea des cu el, se poate strica. Și nu mai m-am jucat prea des cu el și... Da. Este slime-ul meu preferat, că lucește. Acum. Vom ține până când îl vom înfrunta și da. Nu uitați cât n-a să uitați. Ce cuț arată. Da, am reușit. Acum să îi băgăm parfum în el. Asta mi-a căzut. Să găsesc capătul, uitați-l aici. Care stropește să stropească fix pe slime. Perfect. Uitați. Deci până acum zic că arată bine. Iar îl vom înfrunta. Dar de data asta voi înfrunta cu voi, dacă voi nu știți. Așa se înfrumută. Vom face și a doua parte, da?